Chiar în Parlamentul European simțiți această forță naționalistă care am văzut și în componența noului Parlament s-a manifestat cu precădere mai puternic decât în alți ani. Cum credeți că se vor acutiza, să spun, cerințele dumnealor naționaliste, tendințele naționaliste în acest context? Da, vedeți că, bineînțeles, s-a și întâmplat. Eu vin aici de la o dezbatere organizată de televiziunea poloneză, unde a participat un reprezentant al acestor partide. Și răspunsul lui la ce s-a întâmplat la Paris a fost că Schengenul trebuie să fie suspendat. Și atunci am întrebat, dar oamenii aceia nu erau cetățeni francezi care nu erau afectați de Schengen? Pentru că erau cetățeni francezi. Ci da, dar știți totuși că... Și atunci, într-un fel sau altul, fiecare în momentul de față caută să tragă spuza pe turta lui și să spună că lucrurile care s-au întâmplat acolo s-au întâmplat tocmai pentru că argumentele lor n-au fost ascultate. Lucrurile sunt mai complexe și trebuie să fie combătute tot cu argumente, dar justificate.